a văzut toată lumea dubioșeni în traficul de la noi. Mașini de poliție cu farul de pe stânga, șmecheri care trec pe roșu, copii de 5 ani care conduc Ferrari-uri al părinților, nu sunt politicieni, împușcături la semafor, sunt lucruri normale până la urmă. Ia de aici câteva chestii de știu dacă vrei să fii șofer super valabil. Să nu cumva să folosești semnalizatorul. Este primul semn de slăbiciune. Reacția oricărui om care te vede că dai semnal este: mamă, ce penal obosit, dă semnal când schimbă benzine ca să vadă și cei din jurul lui ce urmează să facă, astfel încât traficul să fie mai sigur și să nu mai moară atâția oameni anual în accidente. Penibil. Ascultă muzică la maxim. Este singurul mod în care le poți exprima celorlalți cât de awesome ești tu de fapt și cu ocazia asta află toți care este ultimul trend în materie de muzică de căcat. Enervează-te și înjură cât mai des posibil. Cercetătorii britanici afirmă că este vital ca în cariera ta de șofer să dai cu pumnii în volan de cel puțin 473 de ori și să implici sexul cu mama interlocutorului în cel puțin 89% din ciondaneli. True story. Tu știi, mă, cine sunt eu? Știi? Zi-mă. Dacă ți se scoală să oprești pe mijlocul drumului, din simplul motiv că poți, că e jupânul, apasă butonul care îți face mașina invizibilă. Ba mai mult, dacă ești, să zicem, șofer pe mașină de intervenții, poți să mergi cu 300 la oră prin oraș pe roșu, că nu deranjezi pe absolut nimeni. Toți cei care vor comenta că ești un țăran, că ești un idiot, că ești un bou cu 3 clase și cu ceafă atât de mare încât nu înțeleg cum poți să toși gâtul orangutanului care ești. Ce ziceam? Data viitoare când te urci la volan, uite-te în oglindă, să vezi ce față de boi. Nu, serios acum. Disciplina în trafic este un lucru foarte serios și ține doar de noi să transformăm circulația într-o luptă pe viață și pe moarte din care câștigă întotdeauna cei care au părinți politicieni. Ce?